face o călătorie de câteva minute prin Barcelona, unul dintre cele mai frumoase orașe din Europa. Plecăm fix din centru și vreau să vă spun că sunt mai multe modalități de a vizita acest frumos oraș. Cel mai bine cred că este să mergeți cu piciorul, pentru că astfel veți observa toate detaliile și tot ce este mai frumos și poate fi observat mai de aproape. Însă, dacă doriți o experiență un pic mai specială, ați putea să închiriați o bicicletă. Bicicletele se închiriază pentru doar câțiva euro pe oră și dacă vreți puteți să închiriați una pentru toată ziua asta. Acum, haideți să plecăm la drum. Ne aflăm pe Las Ramblas, strada despre care Gabriel García Roca spunea că ar fi dorit să nu se termine niciodată. Strada merge de la statuia lui Cristofor Columb până la Plața Catalunya și este principala atracție a centrului Barcelonei. Este principala stradă turistică. Găsiți restaurante, terase, magazine de suveniruri, cinematografe, muzee, cam tot ce își dorește un turist aici. Este strada cea mai aglomerată din Barcelona la orice oră din zi sau din noapte. Facciamo un giro di qua. Essa mulata quando dança é luxo só. Quando todo seu corpo se balança é luxo só. Porém, seu coração quando palpita e se agita mais ligeiro, nunca vi compasso tão brasileiro. Eita samba cai pra lá. Ne aflăm în parcul Güell, care, ca și Sagrada Familia, a fost proiectat de arhitectul Antonio Gaudí. El chiar a trăit în ultimii 20 de ani din viață în acest parc, într-o casă care acum este muzeu. Parcul inițial trebuia să fie un complex rezidențial cu 60 de case într-o grădină mare, însă din cauza lipsei de interes a cumpărătorilor, dezvoltatorii au hotărât să cedeze spațiul primăriei, care a amenajat acest super parc.